vremurile străvechi, inimile regilor și reginelor erau adesea scoase din trupurile lor și duse fie la fostele lor cămine, fie în sanctuare speciale. Locul pe care l-am ales să-mi adăpostească inima după moarte este pentru mine un smerit altar ortodox pe care eu, protestantă, l-am clădit, pentru că Stella Maris îmi stă înainte ca un simbol al vieții mele. Un altar ridicat unei mărturisiri de credință, care nu e a mea, într-o țară unde am fost odată străină și pe care mi-am însușit-o prin bucuria, suferința, lucrul care m-au legat de ea cu fiecare an ceva mai mult. Un păgân care ar căuta un altar între zidurile ei n-ar însemna în ochii mei o pângărire.